cetățenii să ocupăm zona cuprinsă între biserică, între primărie și Casa de Cultură și pe drumurile de acces către această piață. Constanța. Vă rugăm ca să... Vă rugăm puțină liniște. Vă rugăm puțină liniște. Vă rugăm puțină liniște. Vă rugăm puțină liniște ca să puteți auzi. Vă rugăm, aude acolo. Haideți mai sus. Stimați cetățeni, vrem puțină liniște ca să ne auzim. Vrem să vă transmitem un mesaj. Liniște să putem transmite mesajul nostru pentru toată lumea din piață și pentru toți cetățenii Bârladului, toți cetățenii Vasluiului și tuturor cetățenilor din țară. Dacă păstrăm liniște și nu vorbim, este bine. Dar dacă vorbim, degeaba vorbim. Nu putem vorbi decât pe rând. Lăsați, după aceea comentăm. Vrem să vă transmitem un mesaj. Și de aceea vă rugăm foarte mult. Dragi cetățeni, ne auziți, sperăm că boxele sunt aici, se aude foarte bine. Acestea sunt condițiile pe care ne-am creat noi singuri. În aceste condiții ne desfășurăm. Și vă rog foarte frumos să fie liniște ca să auzim cu toții ce vrem să comunicăm. Vă anunțăm că astăzi deschidem anul 2013, anul protestelor permanente, dacă va fi nevoie, împotriva exploatării gazului de șist. Ne aflăm aici. Deci ne aflăm aici îngrijorați pentru mai multe motive și anume îngrijorați pentru faptul că nici guvernul trecut, nici acest guvern, și nu știu dacă va fi un guvern care va face lucrul acesta, nu au și nu au făcut-o și nu au făcut-o nici acum, nu au desecretizat contractul referitor la perimetrul EV2 Bârlad. Înseamnă că acolo se află lucruri ascunse care pentru noi sunt rele, că de aceea nu se desecretizează, că dacă ar fi ceva bun, s-ar face. Cerem acest lucru. 2. Suntem aici pentru că suntem îngrijorați de faptul că s-au dat 3 certificate de urbanism pentru 3 sonde în județul nostru. Sonde care... Sonde care, atenție, reprezentantul firmei Chevron la Vaslui a afirmat, cum vă spune acum, cuvintele dumnealui sunt următoarele: la aceste explorări se va folosi fracturarea hidraulică cu substanțe toxice și radioactive. Ne aflăm aici. Ne aflăm aici. Gata, liniște! Deci, vă rog! Ne aflăm aici! Ne aflăm aici! Ne aflăm aici pentru Dobrogeni, care astăzi sunt cu noi, pentru faptul că în Dobrogea s-au dat 3 licențe de către guvernul ungureanu. Licențe care îi vor aduce săracii de ei, așa trebuie să le exprimăm în situația noastră, să luptăm și pentru ei, să ne opunem și pentru ei. Ne aflăm aici, ne aflăm aici pentru că suntem îngrijorați. Suntem îngrijorați pentru faptul că, după venirea la puterea noului guvern, care înainte critica ceea ce făcea Ungureanu, acum a devenit cel mai mare distribuitor de licențe în România, respectiv a dat 5 licențe, dintre care una, atenție, a dat-o în Tulcea, în apropierea deltei Dunării. Mai departe. Suntem aici, ne aflăm aici,
și suntem îngrijorați pentru, atenție cu un lucru important, suntem aici și suntem îngrijorați pentru o chestiune foarte gravă, de fapt o chestiune care înseamnă o listă de probleme grave, și anume, în toată nota de fundamentare a tuturor licențelor se află niște lucruri care trebuie să ne intereseze și trebuie să vă spunem că sunt foarte grave. Primul lucru la noi, vor beneficia acești oameni care vin să ne exploateze bogățiile noastre de 2 miliarde de metri cub de apă pe gratis. Timp în care noi plătim fiecare picătură de apă. Iar ce înseamnă această cantitate? Imaginați-vă, înseamnă consumul Bârladului pentru 300 de ani. Este un mare pericol. Că apa poate să dispară. Zona noastră poate să devină o zonă deșertică. Și nu mai avem nici agricultură, nu mai avem nici faună, nu mai avem nici floră, nu mai avem vegetație și categoric nu va mai fi nici viață. Mai departe, pe această listă se mai află o prevedere care arată că Chevronul va folosi circa 240.000 de litri de substanțe chimice și radioactive la o singură sondă. În totalitate, pentru cei 6.000 de kilometri pătrați, vor folosi peste 8 milioane de metri cub de substanțe chimice și radioactive. Este o cantitate care să nu ne îngrijoreze? Peste tot unde a fost folosită această metodă a fracturării hidraulice cu substanțe toxice și radioactive, s-au ales cu morți, cu dispariția zonei frumos ornamentată de natura vie, s-au ales cu totul pierdut, iar în urma acestor acțiuni desfășurate de această firmă, lumea a rămas să trăiască un dezastru. Vrem așa ceva? Nu! Și vreau să vă spun că trebuie să fim și mai mult îngrijorați de faptul că au acceptat, atenție, vă rog, pentru faptul că au acordul celor care ne conduc astăzi pe noi să reinjecteze în sol aceste substanțe, aceste reziduri de ape care sunt toxice și radioactive în subsolul nostru. Deci, atenție!